Mai mulți telespectatori MDI-TV din zona orașului Pucioasa s-au adresat redacției noastre seara trecută, reclamând că în zona Pucioasa-Brănești, în jurul orelor 20, un elicopter a survolat zona mai bine de 30 de minute. Oamenilor li s-a părut suspect faptul că elicopterul a survolat în mare parte cu luminile stinse. Mulți au crezut că ar fi vorba despre un elicopter al Ministerului Administrației și Internelor, care ar fi fost folosit în acțiunea polițiștilor de prindere a suspecților de furturi de pe teritoriul Franței, acțiune ce a demarat miercuri dimineață. Însă există și posibilitatea ca elicopterul să fie privat. Localnicii din aceeași zonă ne-au semnalat că elicopterul a fost văzut survolând și în această dimineață. Inspectoratul de poliție al județului Dâmbovița ne-a informat că nu desfășoară în zonă nicio acțiune la care să fie folosit un elicopter.